Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Pentru că pe data de 5 mai 2023 urmează fenomenul de eclipsă de lună în Scorpion, mi-am propus să vă relev o parte din procesul meu intuitiv prin care reușesc să decodific anumite mesaje care au legătură cu astrologia, pe care eu le-am compilat frumos sub termenul dobândit de astrospiritualitate, da? Așa că eu mă concentrez mai mult pe aspectele spirituale, pentru că suntem pe canalul Alchimia Spiritului, și totodată pe aspectele alchimice. Așa că vă voi dezvălui practic procesul meu prin care reușesc să decodific care va fi focusul în acea perioadă. Și am luat, bineînțeles, evenimentul principal. Evenimentul principal este eclipsa de lună în Scorpion din 5/5/2023. Ca să facem o analiză din punct de vedere alchimic al unei prima materie sau materii prime, trebuie să luăm acel lucru și să-l descompunem pe bucăți, da? Nu putem înțelege un întreg până când nu-l descompunem în bucățele mai mici, digerabile, digestibile, pe care putem să le explicăm, da? Astfel, eu am descompus acest eveniment în elementele componente, venind astfel cu un număr magic, 5 elemente de care voi ține seama, mai ales că acest eveniment va avea loc pe data de 5/5. Primul element pe care l-am luat în calcul când vorbesc despre eclipsa de lună este, bineînțeles, luna. Luna, din punct de vedere arhetipal, simbolistic, conectat la subconștientul colectiv, reprezintă pentru toată lumea sfera misterelor, sfera necunoscutului, sfera inconștientului nostru, a subconștientului, visele noastre sau intuiția noastră, inspirația noastră, toate acele lucruri misterioase pe care noi nu reușim să le cunoaștem, nu reușim să fim conștienți neapărat de ele. Luna reprezintă luminariul care veghează întunericul nopții. De la Geneză știm acest lucru, când au fost create toate cele care sunt pe pământ. Așa că luna reprezintă practic acel moment în care se relevă și se ridică la suprafață toate acele lucruri misterioase, nevăzute din viața noastră, care țin de emoționalitatea și sentimentele noastre cele mai profunde, cele mai interiorizate, la care nu vrem să avem acces. Reprezintă vulnerabilitatea noastră totodată, pe care, în general, fiind în defensivă în lumea materială și ca să supraviețuim ca rasă, ca specie, o ascundem astfel încât să avem relații mai bune. Așa că strângem din dinți și ascundem că suntem timizi și încercăm să expunem o personalitate cu totul diferită la exterior. Luna guvernează practic lumea noastră interioară, emoționalitatea noastră. Așa că focusul va fi, ca un cadru general, sentimentele și emoțiile noastre cele mai profunde. Trecem la al doilea element. Luna nu este oricum, dar este plină în Scorpion. Și este și eclipsată, da? Așa că am luat fenomenul de lună plină. Ce înseamnă luna plină? Spuneam eu, din punct de vedere arhetipal, că luna plină înseamnă încheierea unui capitol sau, nu știu, parcurgerea completă a unui ciclu în viața noastră, încheierea unui cerc. Probabil că au fost în viața voastră evenimente care au început pe undeva prin noiembrie anul trecut, care au avut o natură puternic emoțională. Nu știu, certuri în familie, disensiuni, tot felul de situații care vă ridicau așa tensiunea, care vă dădeau o agitație emoțională interioară. Tot felul de evenimente care s-au lăsat cu reacții emoționale puternice, nervi, spume la gură, situații conflictuale sau dimpotrivă, că acestea sunt reacții extroverte, sau reacții introverte, în care v-ați întors și v-ați înfierat și v-ați învinuit și v-ați autoacuzat și v-ați autosabotat și v-ați coborât pe voi înșivă 10 niveluri sub nivelul celuia cu care ați avut conflicte, da? Așa că, probabil, au fost situații prin care emoțiile voastre au fost date peste cap, au fost răscolite, practic. Și luna plină arată că are loc o încheiere a acestui tumult emoțional. Dar încheierea acestui tumult emoțional se produce într-o anumită direcție, despre care ne va vorbi semnul în care se produce această lună plină. Și anume Scorpionul. Scorpionul, spuneam eu, că guvernează practic acest cadru al emoțiilor noastre legate de relațiile pe care le avem. Scorpionul este o zodie puternic transformațională, care aduce metamorfoze, care are înclinație spre ocult, spre spiritualitate. Este un semn fix cu cea mai profundă spiritualitate posibilă.
Totodată în tarot, Scorpionul este reprezentat de cartea Moartea, care indică practic că are loc un început al sfârșitului. Atunci când intră Scorpionul în acțiune, într-un fenomen din acesta important, înseamnă că are loc practic o purgație, o curățare sau o dezinsecție, o dezinfecție generalizată prin care rănile noastre deschise sunt curățate cu un antiseptic atât de puternic încât în urma acestei curățiri nu poate să aibă loc altceva decât cicatrizarea sau vindecarea rănilor. Așa că, în primul rând, avem emoțiile noastre scoase la iveală, luna plină practic conclude ceva, încheie ceva în viața noastră, aduce la final și când stăm să ne gândim mai bine a ce anume se încheie în viața noastră, este vorba cu precădere despre niște emoții trăite în relații cu oamenii, da? Pentru că opusul semnului Scorpionului, spre exemplu, este Taurul, acolo unde se află și Mercur retrograd în această perioadă. Taurul este tot un semn fix, asta nu înseamnă că este mai puțin spiritual, dar este concentrat mai mult pe posesiunile materiale, pe atașamentele noastre externe. În schimb, Scorpionul este mai mult pe dependența de o relație, dependența de niște sentimente pe care le-ai investit în cineva anume, fie că acestea sunt sentimente bune sau că sunt sentimente rele. Scorpionul nu dă drumul până nu se răzbună pe cineva sau Scorpionul nu dă drumul până când el nu spune că acea relație s-a terminat. De obicei are tendința să se țină cu dinții, indiferent cât de dificilă este relația pe care o trăiește. Așa că acest lucru va impacta de fapt sfera în care se va manifesta această eclipsă și anume în sfera relațiilor noastre cu cineva. Dar, totodată, Scorpionul, pentru că este un semn de o profunzime inimaginabilă și pentru că guvernează ocultul sau misterele, va întoarce ceea ce vede la exterior în relația sa cu semenii săi, cu partenerul de cuplu, cu prietenii sau cu managerii sau cu cine Dumnezeu mai intră în contact și va întoarce toate aceste lucruri împotriva sa. Spuneam eu că Scorpionul, ca animal în sălbăticie, atunci când nu are pe cine înțepa cu venin, se înțeapă pe el însuși. Scorpionul va aduce, practic, toate emoțiile și trăirile pe care le-a avut din noiembrie anul trecut, și nu mă refer aici doar la zodia Scorpionului, este vorba despre o situație generală care ne impactează pe toți. Ne vom analiza, practic, în mod sever, toate relațiile care s-au derulat la exteriorul nostru, iar din aceste relații, care a fost reacția noastră emoțională la ele, și vom întoarce toate lucrurile spre interior. Vom face, practic, o autoanaliză foarte, foarte riguroasă. Vom constata, spre exemplu, că la locul acesta de muncă în care ne aflăm acum avem o relație deficitară cu un anumit coleg sau cu șeful nostru. Vom observa că avem o anumită reacție emoțională și că ne clănță dinții de ciudă în capul nostru, dar ne aducem brusc aminte, pentru că luna va activa toate aceste lucruri ascunse din subconștientul nostru, că aceeași situație și aceiași nervi i-am mai avut eu cândva într-o altă circumstanță și brusc sunt adusă cu mintea, sub efectul lunii pline practic, mi se va aduce în atenție o situație din trecut. Și acea situație din trecut la care mă întorc, constat că am trăit fix aceeași stare emoțională, în care tremuram de nervi, în care îmi venea să-l strâng pe ăla de gât. Mă rog, mă refer aici doar la acest tip de emoție, dar voi puteți să extrapolați. Pot fi sentimente de iubire sau pot fi sentimente de, nu știu, de rușine pe care vi le activează această lună. Dar veți vedea că este un tipar, că l-ați avut și la vechiul loc de muncă. Și înainte de asta ați avut fix aceeași reacție cu un membru al familiei voastre. Și înainte de asta ați avut aceeași problemă când erați în școală, când cineva v-a apăsat butoanele. Practic începeți să întrevedeți un anumit tipar din viața voastră care va aduce mereu și mereu în atenție o stare emoțională. Când vedeți că aveți acest tipar emoțional și s-au produs diferite evenimente cu diferite persoane care v-au provocat aceeași stare emoțională, veți constata că numitorul comun sunteți voi sau, mai precis, este starea voastră emoțională. Și atunci, pot eu să lupt cu toți acești factori externi care sunt multipli, care s-au desfășurat în diverse momente în viața mea, sau pot să modific rana care mi se activează de fiecare dată într-un context similar. Întorc practic ochii mei sau întorc practic acul meu de scorpion și mă analizez pe mine. Iar scorpionul este capabil de o introspecție inimaginabilă. Scorpionii sunt cei mai meticuloși din tot zodiacul, da?
Ei reușesc să identifice o problemă, să se focuseze pe ea. Când se fixează foarte bine, ei nu mai dau drumul și în momentul în care se concentrează, nu se lasă până când nu găsesc înțeles și sens în acel lucru pe care îl fixează cu ochii, da? Așa că are loc practic o aducere în atenția noastră a unor emoții care s-au tot desfășurat de-a lungul timpului în viața noastră, în sfera relațiilor cu oamenii. Nu este o relație cu bunurile, nu este o relație cu situații externe, politice și așa mai departe, ci este o relație cu noi înșine. Și ne întoarcem practic atenția pentru o autocunoaștere severă, o autoanaliză severă a tuturor situațiilor sau relațiilor pe care le-am observat la exterior și care au legătură de fapt cu o problemă din interiorul nostru sau cu o anumită situație, nu trebuie să fie neapărat o problemă. Așa că am analizat și a treia componentă, Scorpionul. Ce înseamnă faptul că se află, că luna aceasta este în eclipsă? Eclipsa de lună înseamnă practic că Pământul se interpune între Soare și Lună, astfel încât suprafața lunii este întunecată și nu poate fi iluminată de Soare. Soarele reprezintă, atunci când faceți o citire de tarot sau când ascultați o citire de tarot sau ascultați mesaje astrologice, reprezintă identitatea noastră externă. Da? Cum încercăm noi să apărăm la exterior? Cum ies eu din casă, machiată, aranjată, primenită, ca să dau ochii cu lumea într-o formă foarte frumoasă? Iar luna reprezintă aspectele pe care eu le ascund, secretele mele, tainele mele, emoțiile mele ascunse, lucrurile pe care eu le procesez pe fundal. Dacă vreți, luna este sistemul de operare, iar soarele reprezintă aplicațiile care se află pe ecran. Văd aplicațiile pe care le pot accesa de WhatsApp, de Facebook, de YouTube și așa mai departe, dar nu știu că bateria care rulează este luna. Așa că, practic, ne aflăm într-o poziție în care avem pe de o parte, într-o mână, lumina soarelui sau identitatea noastră externă și pe de o parte avem niște transformări lăuntrice foarte puternice. Eclipsa totodată înseamnă acoperirea suprafeței lunii. Dacă luna asta venea ea crescând așa și împlinindu-se cu o foarte puternică lumină ca să scoată la suprafață toate misterele emoțiilor din interiorul nostru, de această dată ea este eclipsată. Practic ne arată că tot acest proces de autoanaliză severă despre care vă vorbeam va avea loc pe fundal, pe ascuns, în spatele luminii. Va fi întunecat. Este un proces care are loc în interiorul nostru. Este un proces pe care îl veți resimți intens în orele mici ale dimineții. În momentul în care vă veți trezi și veți fi singuri în casă, când nu va mai fi altcineva în preajma voastră, veți constata că vă transformați în interior, că deveniți o altă persoană. Cu toate astea, în momentul în care ceilalți sau începe vânzoleala în casă că trebuie să plecați la serviciu, trebuie să vă duceți copiii la școală sau la grădiniță, atunci se va activa, bineînțeles, interfața voastră solară, masca voastră socială, prin care veți încerca să păreți la fel de normal ca înainte. Dar în interiorul vostru se produc treptat niște transformări care au loc pe fundal. Practic, se înlocuiește sistemul vostru de operare. În subconștientul vostru vor avea loc transformări care vă vor ajuta să treceți de la o etapă lungă și importantă din viața voastră către o nouă etapă. Și, în general, pregătirile care au loc pe fundal sunt precursoarele unor pregătiri care vor avea loc la exterior. În general, înainte să primim ceva ce mintea noastră nu poate percepe, trebuie să fiu obișnuit cu acel lucru. Dacă eu nu am conștiința unui extraterestru, da, și deodată mi-apare în față, sunt șocat, speriat și probabil că voi face un infarct. Dar dacă am auzit despre extraterestri, dacă mi s-au dat niște documentare la televizor, dacă mintea mea a fost obișnuită cu acest concept, atunci când probabil la știri voi vedea că are loc analiza corpului unui extraterestru sau că au luat legătura cu noi cei de pe altă planetă, atunci probabil că este mai ușor de asimilat. Am niște concepte, am niște noțiuni cu care să decodific misterul nou care mi s-a trântit în realitatea mea externă. Așa că această lucrătură pe fundal este premergătoare unei transformări care va avea loc în exteriorul vieții noastre. Pentru că, practic, este de la sine înțeles, atunci când lucrăm cu noi înșine pe interior, vom vedea la exterior o nouă lume, o lume transformată. Cine se va încumeta și va merge cu curaj prin acest proces fără să se sperie foarte tare, pentru că antisepticul pe care ni-l administrează Scorpionul se va lăsa cu usturături, cu dureri. Aceste încheieri de capitole în general pot fi dureroase pentru oamenii care au atașamente profunde, dar pot fi totodată eliberatoare în cazul în care contractele noastre de suflet cu persoanele respective au încetat. Pentru că orice contract care își extinde
durata dincolo de data stabilită, devin ineficiente și toxice. Este, spuneam eu, să vă dau și un exemplu, ca și când am un contract cu un om care trebuie să-mi bată cuie în casă pe tăblia aceasta. Și contractul acesta expiră și omul acela, responsabil cu bătutul cuielor, rămâne și începe să bată cuie aiurea peste tot, pur și simplu pentru că nu i-am spus să plece, că i s-a încheiat contractul. Și atunci mă trezesc că locuiesc ca un fachir într-o casă plină de cuie, că dorm într-un pat plin de cuie și așa mai departe. Contractele trebuie să înceteze în momentul în care beneficiile reciproce dintre cei doi au încetat. Așa că va fi vorba despre o încheiere a unor relații pe care le avem cu diversi oameni. Pot fi relații de dragoste, pot fi relații de parteneriat, pot fi relații de muncă, pot fi relații de prietenie, pot fi relații cu părinții, pot fi relații cu frații noștri și așa mai departe, care trec printr-un proces de transformare, dar mai întâi această transformare se produce în noi, se produce la nivel lăuntric. Al cincilea element pe care l-am luat în calcul pentru această defalcare de fenomen principal este faptul că se produce pe data de 5-a 5-a. 5-a 5-a, în general 2-a 2-a, 3-a 3-a, 1-a 1-a, reprezintă niște treceri, niște portaluri. Toată lumea spune asta în lumea spiritualității, lucru pe care îl certific și eu. Adevăratul portal, în schimb, poate să fie oricând sunteți voi pregătiți, el se va deschide la nivel personal pentru fiecare, dar eu îl voi interpreta pe acesta ca fiind un prag, o trecere. Dacă are loc o transformare atât de profundă la nivel emoțional în viața noastră, înseamnă că suntem pregătiți pentru o transformare puternică, pe care o aduce, bineînțeles, Scorpionul. Și această transformare puternică înseamnă că are loc o încheiere de ceva prin luna plină și prin Scorpion, care aduce moartea unor evenimente trecute și neutile în viața noastră sau inutile în viața noastră, și ne face să trecem către o nouă experiență de viață, ne face să trecem într-o sferă, într-o dimensiune nouă. Și aici nu vorbesc despre 5D și 3D, pur și simplu începe un nou capitol în viața noastră. Este ca acel prag al maturizării, când la 18 ani ți se face majoratul și începi să ai tot felul de drepturi pe care le primești prin lege. Poți să bei alcool, poți să petreci, poți să-ți iei permisul auto, etc., etc. Așa că această transformare este neapărat utilă și de parcurs de fiecare dintre noi pentru ca să ne putem lua diploma și să trecem mai departe la următorul nivel de învățământ, da? La următorul studiu pe care îl avem de realizat pe acest pământ în misiunea noastră. Totodată, cifra 5 din data de 5-a 5-a în numerologie reprezintă cifra schimbării, 5-5, da? 5-5 aduce o schimbare, o transformare puternică. Această schimbare, în general, vreau să specific oamenilor care au profunde atașamente, este foarte benefică pentru cei care reușesc să se detașeze și să înțeleagă că pe acest parcurs al nostru toate lucrurile care s-au obosit să se întâmple au trebuit să se întâmple în așa fel încât noi să evoluăm într-un fel anume, iar dacă suntem foarte atașați, aceste transformări vor fi foarte dureroase. Așa că încercați să priviți orice situație, orice încheiere care are loc în viața voastră cu foarte multă detașare și cu foarte multă încredere că dacă aceste lucruri s-au obosit să se întâmple sau dacă divinitatea a dispus ca ele să se întâmple în viața noastră, înseamnă că este spre mai binele nostru superior. Și atunci când lucrurile sunt pentru binele nostru, le vom îmbrățișa cu mai mare ușurință. Anumite lucruri pot părea tragice în primă instanță, mai ales când are loc această dezinsecție, dezinfecție, ce vreți voi, această aplicare de soluție antiseptică sau de spirit practic pe rana deschisă. Pot părea dureroase, dar gradul vostru de detașare, de înțelegere că există o înțelepciune universală mai presus de noi, care știe cum să orânduiască lucrurile, astfel încât noi să continuăm doar evolutiv în sus ascensiunea noastră, atunci toate lucrurile vor părea mult mai ușor de tolerat. Că până la urmă ne aflăm cu toții pe acest drum al vieții, prin care ne certăm, ne împăcăm, ne înfuriem, ne provocăm, ne blestemăm, ne vorbim de rău unii pe alții și ne trezim că ne reîntâlnim încă o dată și încă o dată pe același traseu care vine din același loc și care se duce către același loc, către aceeași sursă. Și până la urmă, ce rost are tot atâta conflict sau tot atâta plângere de despărțire, când știm că regăsirea este întotdeauna posibilă, fiind cu toții pe același drum. În contextul general, spuneam eu, practic are loc această
situație emoțională efervescentă care va rula în background, pe fundal și care ne va arăta practic calea reală a vindecării tuturor rănilor noastre și totodată a acestui proces pe care îl parcurgem de autocunoaștere. Nu degeaba propovăduiesc eu în fiecare material de-al meu despre autocunoaștere, pentru că eu consider că în această viață parcurgem cu toții un singur drum și acela este de la exterior la interior și din interior către interiorul cel mai interior, dacă vreți. Acestea fiind spuse, vă urez conștientizări frumoase, puternice, încercați să fiți blânzi cu voi. Acest eveniment astrologic pe care l-am analizat este analizat doar din perspectiva poziției lunii și a plasării ei în semnul zodiacal al Scorpionului, dar totodată nu uitați că dacă evenimente atât de mari se produc în sfera lucrului nostru interior, vom primi un ajutor care să contrabalanceze totul la exterior, astfel încât crucea noastră să nu fie atât de greu de dus precum ne-am imaginat cu toții. Cu cât lucrul nostru în interior este mai intens, cu atât Dumnezeu are grijă ca la exteriorul nostru lucrurile să fie plăcute și blânde cu noi. Așa că ne-a dat un cadru general în care, spre exemplu, mi-am notat aici, Venus este în Gemeni în sextil cu Jupiter. Venus, care este planeta luxului, abundenței, a frumuseții, a tuturor lucrurilor productive din viața noastră, și plasarea în sextil înseamnă în general oportunitate. Cu cine? Cu Jupiter, care este marele benefic. Venus este benefic, Jupiter este benefic. Deci, practic, marii benefici conlucrează împreună și binecuvântează această transformare profundă, care poate părea dureroasă pentru unii dintre noi, în interiorul nostru. Suntem ca niște copii care trecem printr-un proces din acela de învățare în care plângem, ne zvârcolim, ne lamentăm, dar deasupra noastră ne privește un părinte oblăduitor, un părinte care știe că tot acest proces este bun pentru ca noi să învățăm și să evoluăm și să mergem mai departe cu mai multă încredere, devenind cu adevărat responsabili, maturi și adulți, adică echivalentul tatălui sau părintelui nostru care ne privește. Așa că, acestea fiind spuse, vă doresc conștientizări frumoase și ați văzut și parte din procesul meu de analiză intuitivă a unor fenomene astrologice prin care vin eu cu acest concept de astrospiritualitate. Fiecare dintre voi are capacitatea să facă uz de cunoștințele sale proprii, de experiențele sale de viață, pentru a putea decodifica fenomene astrologice importante sau orice alt fenomen din viața noastră, din viața voastră, pe care să-l înțelegeți mai bine și să găsiți și componenta asta profund spirituală și profund personală. Vă pup! Pe data viitoare! La revedere!